Ei, bună ziua, oameni buni, eu sunt Daki și bine la un nou episod promovare pentru canalul lui Guaricana. Acest canal este foarte reușit, are multe joculețe pe el și nici nu așteptam chiar atât de multe, dar când am intrat pe canalul lui am zis direct mă abonez, așa sper să faceți și voi când veți apăsa pe linkul din descriere, să facă și el aici 100 rapid. Pentru că el face GTA 5, face CSGO, face War Thunder, face NFS, etc, etc. Deja am obosit la cât de repede vorbesc, pentru că eu vorbesc foarte repede pe videoclipuri, adică eu nu neapărat că mă grăbesc, eu pot să vorbesc și foarte relaxat, acum voi vorbi foarte relaxat cu voi. Acest canal merită toată susținerea mea, sper să merite și toată susținerea voastră, pentru că el face o treabă super grozavă și mi-aș dori să ajungă și el la 100 de abonați, ca și mine de altfel. Și da, de-aia fac și promovare, pentru că chiar acest canal merită, nu ca restul canalelor care am mai făcut promovare. Nu la toate, că mai sunt și oameni la care le-am făcut promovare și fac o treabă mai bună, așa cam ca și acest om, dar sunt și oameni mai așa, fac o paranteză, eu fac promovări, multe, adică nu, nici nu am terminat, din câte țin bine minte. Da, închid paranteza și noi ne întoarcem la promovare în care vă voi zice să intrați pe canalul lui, să apăsați butonul de like, iar apare o reclamă. Dar mă rog, să apăsați butonul de like la CSGO pentru că e foarte funny, la GTA 5, la War Thunder, la NFS. Da. Cam atât am avut eu să vă zic. Eu am fost The King. Nu uitați să apăsați butonul de like și noi ne vedem data viitoare cu un nou episod de Minecraft sau orice alt minigame. Deci da, pa, pa lume!